muște de frică. Frunzuliță Cioranea, asta-i toată averea mea. Într-o zi de sărbătoare, ăștia au vrut să-mi omoare. Eu atunci am dat foc, am plecat și cu urși am plecat. De ce nu? Ce țărbi? Admiral! Sigurii! La unul la Și-am făcut o ceată mare. o apă îi dai lui Tocmai. Ăștia sus, frumos! V-am dat carne fără os și v-am luat tot ce este mai frumos. Frunzuliță mere scoate, a trecut anul, măi frate. Dar ar Dumnezeu să dea, că n-am fost aici lipsa, sănătate și bucate să aveți pe masă de toate. Sănătate și mult scot, vă urez la Mă mulți gândeam eu ceva. Frunzuliță 3 ani, la anul și la mulți ani.